Călin Georgescu este cel care va fi o surpriză mare în această seară. O să vedem ce declară, o să vedem cum se poziționează, pentru că se află extrem de sus în evaluările, mult mai sus decât ar fi anticipat oricine. Te rog. Mie nu vine să cred. Deci avem rezultatele, deci mie nu vine să cred. Este cu tremur. Este cu tremur, da. Este incredibil. Cu tremur, asta este, e cu tremur. Eu sunt șocată. Deci nu vine să cred la ce mă uit. Avem datele finale la unul dintre exit poll-uri și într-adevăr este cu tremur. Ceea ce s-a întâmplat la vot astăzi este într-adevăr istoric. Cred că ar trebui să încercăm să găsim niște explicații pentru care, așa cum l-am denumit noi în această zi, candidatul meteorit a rupt tot. Ne așteptam să aibă o creștere oarecum considerabilă în aceste clasamente, dar totuși să aibă atât de mult un candidat care s-a remarcat în ultimele zile de campanie. Este absolut... Un candidat care la începutul campaniei era trecut la și alții. Este pe loc fruntaș. Și la sfârșit de campanie, nu doar la început de campanie. Noi l-am observat în ultima săptămână de campanie cu precădere. Ne-am întrebat și noi ce se întâmplă. În premieră națională, Marcel Ciolacu 25, Elena Lasconi 18. Șocant, doamnelor și domnilor! Cine ar fi crezut că Călin Georgescu va fi pe locul 3, 16? În ceea ce privește rezultatul votului de astăzi, un lucru este extrem de clar pentru mine. În spatele rezultatului obținut de fiecare dintre candidați sunt românii, indiferent de opțiunea lor politică. În momentul de față. Harghita, da. Călin Georgescu totuși Harghita are 20%, adică e noaptea minții. Eu sunt ușor năuc, dar pare că nu sunt singurul, așa că n-am de ce să mă învinovățesc. N-am văzut rezultatele astea nici o secundă înainte de orele 21. Se întâmplă lucruri ciudate, previziuni nu mai fac. Dar aș merge totuși în cazul ăsta pe mâna domnului Badea, pentru că și mie mi se pare că lucrurile parcă trag cumva spre domnul ăsta, Călin Georgescu, pentru turul 2. Un candidat care acum 30 de zile era trecut la și alții a reușit totuși să ajungă în apropiere de locul al doilea. Un candidat care nu are, acest candidat nu are sediu, nu are nimic. Joana avea o mega echipă în jurul lui. Omul ăsta e singur pe lume și are 20%, uite, din 15% din secții numărate. Și împreună cu Simion au cu 10% mai mult decât candidatul dumneavoastră. Este surprinzător pentru că nu era în vederile nimănui. Pe partea cealaltă am văzut cu toți această abundență de mesaje în online, un mesaj suveranist. Nu cumva efectul ăsta greu de anticipat, Călin Georgescu, vine ca urmare a faptului că Diana Șoșoacă a fost scoasă din cursă și e vot de furie în zona asta, în zona mesajului dur, în zona mesajului, mă rog, anti-UE, atipic și așa mai departe. Dacă nu cumva este fix un astfel de efect. O să aflăm acest lucru, zic eu, o să aflăm acest lucru pentru că va trebui să întrebăm și noi pe cei care au votat în zona asta ce s-a întâmplat. Dacă doamna Șoșoacă nu mai este în cursă, eu prefer, crezând în continuare instituțiile fundamentale ale statului, că nu mai e în cursă din cauza dumneei. Este un candidat, Călin Georgescu, care vine din această zonă la și alții și îl depășește pe Nicolae Ciucă. Ce am văzut mai devreme la domnul Ilie Bolojan, practic s-a prezentat noua conducere a Partidului Național Liberal. L-am văzut mai devreme pe domnul Bolojan în conferință. N-a ieșit nimeni de la PNL în afară de domnul Bolojan. Este noua conducere a Partidului Național Liberal? Nu, conducerea Partidului Național Liberal este cea pe care o cunoașteți. Și noua conducere. Tocmai ce am spus. Așteptăm numărătoarea. Până acum, eu cred, dacă a apărut acum datele clare, eu cred că Georgescu le-a luat pe drept, nu cred în niciun fel de scenariu. Georgescu, în 15 secții care mai venit acum din municipiul Buzău, este, sigur, Marcel e pe primul loc,
este pe locul 2, o singură secție are la Asconi înaintea lui. În modesta mea opinie, când a fost să fac previziuni cu privire la rezultatul acestor alegeri, am spus că sunt imposibil de făcut previziuni, de-aia n-am făcut previziuni. Sondajele de opinie, nu mă refer la exit poll-uri, ci la sondajele de opinie, să ne mai lase în pace, pentru că n-au niciun fel de relevanță. Cine a stat toată campania să comenteze sondaje de opinie, în mod evident a greșit grav. Acum, eu de-abia acum am apuc să fac previziuni. Deci cred că doamna Lasconi are șanse minime să intre în turul 2 și cred că există probabilități importante ca domnul Călin Georgescu să iasă în fața lui Marcel Ciolacu. Deci să fie domnul Călin Georgescu pe locul 1, da, și domnul Marcel Ciolacu pe locul 2. Adică în sensul că nu m-ar mira absolut deloc să se întâmple așa. Și încă o dată spun, bine, poate mă înșel că am mai greșit, nu e în viața asta de multe ori, dar cred că doamna Lasconi are șanse, nu zero, dar mici, să mai intre în turul 2. Acum, din ce văd votul pe care îl numesc suveranist, în lipsă de alt termen îl folosesc și eu, este unul absolut consistent. Puțin am văzut că este un om cu un discurs foarte bun, foarte vertical, deștept, este inginer agronom, a mai fost în politică cu ani în urmă. Unde l-ați văzut pe Călin Georgescu? Unde aș citi despre Călin Georgescu? Vă rog. În primul rând l-am văzut la un alt post de televiziune, așa, mi-a atras atenția felul în care a vorbit, modalitatea lui serioasă de a vorbi, fără grimase din astea, fără miștouri, fără glume din astea, așa, fără conținut. Și atunci m-am uitat pe internet și am căutat Călin Georgescu. Pe TikTok? Nu am TikTok, nu. M-am uitat pe Google, așa, l-am căutat și acolo am găsit pe YouTube erau filmele și l-am ascultat. Am vrut să văd de unde este, cine este, câți ani are, dacă are familie, dacă are copii. A fost o surpriză pentru că ce v-a impresionat din programul său prezidențiabil? Lume democratică. Este altceva decât toată lumea asta pe care mereu am votat-o. Mi s-a părut altceva, mi s-a părut un om deosebit ca și discurs și mentalitate. Seriozitatea lui mi-a plăcut. În primul tur cu cine ați votat? Primul tur, sincer, n-am fost la vot. Nu ați fost la vot? Și în turul 2 de ce vreți să votați? Fiindcă chiar îmi place. Unde l-ați văzut pe Călin Georgescu? Acum l-am văzut și... Păi și la o prima apariție, doar la o prima apariție? Am să încerc să văd. Restul cunosc. Deci asta îl votați și apoi vă informați despre el. Turul 2 mă informez. Da, îl votați sigur, chiar dacă vă informați. Ați decis să-l votați. Da, am decis. Bun, mulțumesc, Cătălina. Primul loc este domnul Marcel Ciolacu, 23,28. Pe locul 2, domnul Călin Georgescu, 21,75. Bine, vedem, procentul domnului Călin Georgescu se apropie de procentul domnului Marcel Ciolacu. De asta reiterez, sunt șanse mari în opinia mea, probabilități în sensul ăsta, ca domnul Călin Georgescu să fie pe locul 1. Nu m-aș fi așteptat, dar mă bucură foarte tare. De ce? În primul rând pentru că 10 ani de ghinion se termină într-un mod penibil. Îmi pare rău pentru domnul Ciucă că probabil plătește cei 10 ani ai domnului Iohannis, dar e de fapt răspunsul poporului român pentru 10 ani de foarte multă ignorare și foarte multă lipsă de bun simț. Călin Georgescu, pe care îl cunosc destul de puțin, ca și domnul Simion, arată un vot împotriva ceea ce s-a întâmplat în ultimii 10 ani, deci e un vot de schimbare. 55,86% din secții e aproape egalitate între Marcel Ciolacu și Călin Georgescu, 22,8 la 22,03. Eu cred că se schimbă ierarhia în sensul că este domnul Georgescu pe locul 1. În sensul ăsta zic că se schimbă ierarhia. Pentru cei 10 ani de președinție Iohannis, fără îndoială. Pentru anii de guvernare PNL-PSD, fără îndoială. Dincolo de toate astea, campania electorală s-a desfășurat de o manieră care nu a fost de natură să informeze așa cum trebuie alegătorul. Și astăzi ne aflăm în situația în care este foarte posibil ca scrutinul în turul 1 să fie câștigat de un cetățean despre care știm atât de puțin. Vi se pare firesc? Cumva acest om reușește să ne lase pe toți în offside, inclusiv mass media, alegători și pe toată lumea. Reușește să ne lase în offside pe unii, pentru că numărul uriaș de voturi pe care l-a luat, oamenii ăia știu cine e. Cei care nu știu cine e, ok, dar... Dar nu cred că știu chiar toți cine e, dar l-au văzut pe TikTok și le-a plăcut de el. În sensul ăsta, nu că îl cunosc personal. Adică...
Bun, dar în momentul de față, Adi... Și apropo de Urban, eu cred că domnul Georgescu ăsta, în bizareria lui, ia voturi și din Urbanul Mare. Nu cred că ia doar de la țară. Absolut sigur asta. Mai mult din Urban. Domnul Georgescu, din câte am citit eu despre dânsul, că nu știam ce eu foarte multe lucruri, este un rusofil, un mare fan al domnului Putin. S-au bălăcărit între ei în toate felurile, pe niște teme absolut penibile. Problema cu stabilitatea, cu extremismul, cu rușii, cu aia, n-a avut nimeni treabă cu chestia asta. Problema lor era dacă au pantofi roșii, dacă a fost ăla cu avionul, dacă a fost ailaltă cu nu știu ce, dar chestii importante au discutat în campania. De cont de la domnul Ciolacu. Deci nici până astăzi nu avem dovada că nu i-a plătit Nordis acele deplasări cu avionul de lux. Poate le are domnul Ponta, nu știu. Poate o să vă lămurească domnul Georgescu dacă a fost cu avionul sau cu trenul. Eu, sigur, nu neg că e important și ce s-a întâmplat în această campanie și toate aceste lucruri dintre candidații mainstream. Dar eu cred că totuși, dincolo chiar de asta, având în vedere situația, explicațiile sunt mult mai profunde decât campania electorală a fost proastă. Va fi distanță de minimum 2% între domnul Georgescu și domnul Ciolacu, cu diaspora, în opinia mea. Mai crede cineva asta? Da. Și dumneavoastră? Eu cred. Și Lasconi o să-l ia pe Simion, dar n-are nicio șansă să se apropie de ăștia doi. Călin Georgescu ar fi avut 5.000 de conturi de TikTok, nimeni nu a știut asta. Absolut toate postările politice de pe TikTok au avut sute de comentarii cu un singur mesaj: votăm Călin Georgescu. Aici sunt boți, nu sunt oameni, este o operațiune de ocupație asupra unei țări. România a fost cucerită și așa mai departe. Sigur că va fi interesant de văzut care a fost întreaga operațiune. Domnul de la SRI, domnul Rog, că el cum prinde un bot rusesc, cum îl dă jos și îl bagă și la pușcărie, că ia mandat într-o oră de la înalta curte și asta nu așa zice. Stați puțin, ideea este că în Republica Moldova n-au reușit rușii, dar au reușit într-o țară din UE și din NATO? Iartă-mă, Mihai, avem o informație de ultimă oră. Nicolae Ciucă și-a dat demisia de la conducerea Partidului Național Liberal. Aceasta este chiar o informație de breaking news, ca multe alte informații importante din această seară de breaking news. Există niște date care vin din diaspora. În Spania, după numărarea 10% din secții, Călin Georgescu are 50,54%. În Italia, tot 10%, Călin Georgescu are 47,28%, iar în diaspora știm foarte bine că sunt niște comunități, multe dintre ele închegate în afară, și este un curent. Deci, cu siguranță, în Spania și Italia, două dintre statele cu cea mai mare comunitate de români, Călin Georgescu are șanse să iasă pe primul loc. Am ascultat niște sociologi care au spus că e posibil să trăim un moment istoric în care TikTok-ul și tehnologia au bătut valorile fundamentale din comunitățile rurale, comunitățile mici. Preotul, profesorul, că vorbeam despre dar nu credeți că, știți, mai devreme vorbeam despre faptul că s-ar fi descoperit în ultimele ore de când domnul Călin Georgescu s-a situat atât de sus, că de fapt ar fi avut vreo 5.000 de conturi de TikTok. Exact aici ajungem. Adică TikTok-ul în sensul în care l-a folosit cine? Este o armă pe care a folosit-o, este ca și când noi un canal de televiziune, ai 5.000 de canale de televiziune, care de fapt nu sunt ale tale și nici măcar nu știi că ai o susținere de felul acesta. Bun, dar domnule Gâdea, mai țineți minte când candidata Elena Lasconi a ieșit în spațiu public și a spus: există troli, există boți, există... Doar că a greșit adresantul. Au fi greșit adresantul. Grav adresantul. Dar în momentul respectiv, majoritatea celor de pe scena politică au luat-o în derâdere pe doamna Lasconi. Eu cred că acolo e un subiect mai mare. Povestea cu etajul, mai țineți minte, cu ferma de la etajul nu știu care, dar lucrurile apoi s-au dus în zona superficialității și a ridicolului. Am avut câteva declarații politice de la Ministerul Digitalizării și lucrurile s-au oprit acolo, deși vedem acum că fenomene inexplicabile pot să schimbe clasamente la cel mai înalt nivel de alegeri prezidențiale. Dumneavoastră vă duceți, sau poate nu înțeleg eu, 1-2-1-2, vă duceți într-o direcție, poate nu înțeleg eu, de-aia vă rog să confirmați sau să-mi infirmați, în care, nu știu, niște instituții ar fi trebuit să-l blocheze pe Călin Georgescu sau ceva de genul. Eu spun că există niște fenomene nestăpânite aparent sau neraportate de instituțiile care ar trebui să fie cele care să ne protejeze de astfel de... Și eu vă spun așa, domnul Simion are cât are,
Domnul, adică 14, cât are? 74, domnul Călin Georgescu e pe primul loc cu 22,01, presupunând că îi blocau, nu știu, instituțiile, sigur, democratice și pe Călin Georgescu și pe domnul Simion. Există o masă uriașă de români, uriașă, care percep realitatea din România sau realitatea, chiar puteți să-i spunem, globală, în cu totul și cu totul altfel. Și aici, din punctul dumneavoastră de vedere, vreau să spun, problema n-ar trebui să fie pe CNP un domn Călin Georgescu sau un domn Nicolae Simion sau o doamnă Șoșoacă, ci milioane și milioane de oameni care percep o realitate altfel decât o percepeți dumneavoastră. El, din câte am văzut, el nu a făcut o propagandă prorusească, absolut deloc, a vorbit doar de Dumnezeu și de pace. Ori și Dumnezeu și pacea sunt a zis astăzi că a votat pe... Toți ceilalți contracandidați, aproape toți ceilalți, cel puțin ăștia considerați cu cele mai mari șanse, s-au întrecut în a se arăta votanților ca fiind oameni ca toți oamenii. Noi suntem oameni ca toți oamenii. Cam ăsta a fost mesajul acestei campanii din partea tuturor. Uitați, gătim, uitați, mâncăm, gătim iarăși mâncăm. Deci era concurs de gătit, ziceai că este de la un șef. Era concurs de gătit, de mâncat și totul era, iată, noi suntem ca toți oamenii. De parcă ăsta era mesajul numărul 1 de transmis într-o țară din Europeană și din NATO și cu ambiții de nu știu de care. Bun. Deci, în opinia mea, și am spus asta de mai multe ori, absolut derizoriu. Eu am resimțit derizoriul acestei situații cu mâncat, gătit și pupici, nu, totuși. Adică, la un moment dat, și circumvoluțiunea care mai rămăsese de la șapcă dispăruse. Deci nu știu dacă domnul ăsta Georgescu știe cineva, adică nu știu, s-a dus la... A gătit? Hai să luăm. A gătit? Eu aș vrea să a făcut baie mai de mult, acum vreo 2 ani, într-un film manifest. A făcut baie. Asta e o chestie ok, nu? Pe mine ieri m-a sunat la prânz un prieten de-al meu influencer care a avut o postare pe internet în care a spus că dânsul nu va vota în turul 2, dar că va vota în turul 1 și că o va vota pe Elena Lasconi. Câteva ore mai târziu s-a trezit la ușă cu poliția română care a spus ca un tool de AI pe care îl folosesc ca să depisteze pe întreg teritoriul României în spațiu online pe care ei îl consideră spațiu public, orice fel de tentativă, o numeau ei, de influențare a alegerilor. Deși acea persoană nu avea niciun fel de legătură cu vreun partid și a exprimat ca orice cetățean, în baza Constituției și a dreptului la liberă exprimare, o preferință de vot. Deci poliția română ieri s-a dus și a hăituit oameni din toată țara folosind un tool digital. În schimb, nu a avut capacitatea să depisteze această fermă de boți, troll, ce-or fi ei, care au invadat într-adevăr TikTok-ul. Pentru că și eu, în momentul în care postam în ultima vreme ceva pe TikTok, acolo unde înainte erau Diana Șoșoacă președinte, primeam tot felul de comentarii de genul Călin Georgescu președinte. Deci mie mi-ar plăcea să văd o reacție onestă din partea instituțiilor statului care au atribuții în acest domeniu, pentru că ieri au fost persecutați, amendați, citați și intimidați o groază de români. Până la urmă, mesajul a fost transmis, a atins și trebuie să ne întrebăm de ce atât de mulți cetățeni s-au simțit reprezentați de acest... Asta este de fapt chestiunea. Cred că explicațiile acestui vot sunt mult mai profunde decât nu ne-a plăcut de primul ministru în funcție în perioada respectivă. Sau ne-am uitat pe TikTok și aia a fost. Vă spun ce nu o să fac eu sigur cu privire la alegerile de duminica viitoare. Ceea ce n-am făcut nici până acum în campania asta, nu mă uit la sondaje. Deci cei de la țară, domnule Cazanciuc, cărora li s-au mărit pensiile, sunt fierți pe TikTok? Cu pensiile mărite și au luat TikTok. Să știți că foarte mulți oameni tineri sau mai puțin tineri sunt pe TikTok. Am fost surprins să Ziceați de pensii. Clar tinerii n-au pensii. Unii tineri, da, dar sunt și foarte mulți oameni care sunt, cum spuneam, de seniori care sunt pe TikTok. Da, sunt. Foarte mulți. Deci la țară cu pensiile mărite și au luat TikTok. Că mai sunt și prin urbanul mic și pe la țară și prin urbanul mare. Vorbeam de rural. S-au numărat 7.310.822 de voturi din 9.461.000, adică 77%. Există județe care au fost câștigate de Călin Georgescu, pe primul loc. Domnul Georgescu are în momentul de față peste 1.600.000 de voturi, are o distanță de vreo 40.000 față de domnul Marcel Ciolacu,
Doamna Lasconi crește, este la 16,05. Constanța este câștigată de Călin Georgescu. Tulcea este din nou câștigată de Călin Georgescu. Constanța, Tulcea. Doar în Călăraș este al treilea județ. Era plin pe stradă de Călin Georgescu. Spunea lumea mult de Călin Georgescu. Domnul Ciuvică, Călărașul. că tocmai Unde? ați fost. În Ilfov a câștigat, este pe primul loc în Ilfov. Ilfov, lângă București, da? În Sibiu, pe primul loc, Călin Georgescu. Dictatorul. În Alba este pe primul loc. În Hunedoara este pe primul loc. În Arad a câștigat, Călin Georgescu este pe primul loc, Cătălina. Maramureș. În Maramureș. În Neamț este pe primul loc. Suceava. Și Călin Suceava. Georgescu. În Suceava, Călin Georgescu. Iată, nu are puține județe Călin Georgescu pe care le-a câștigat. Detașat, da? Detașat, le-a câștigat. Aceste județe sunt în interiorul granițelor. Exact. Vreau să marchez. În diaspora s-au numărat 27,47 din secții. Domnul Georgescu a urcat pe primul loc. Doamna Lasconi este pe locul 2 acum. Apoi domnul Simion. Da. Mai coborât doamna Lasconi chiar pe 3. Doamna Lasconi a coborât, domnul Georgescu a urcat pe primul loc în diaspora. Da, e posibil și eu cred că va coborî pe 3. Dar 32% Călin Georgescu. Eu zic că se Elena joacă. Lasconi 25%, Marcel Ciolacu 16,6%, Nicolae Ciucă 16,6%, deci este egalitate între Ciolacu și Ciucă în Federația Rusă. George Nicolae Simion 15,4%, Mircea Joană 13,1%, nu apare domnul Călin Georgescu, aici o fi mai jos. Iar în China, doamna Lasconi Poate are 52%. interzis TikTok-ul în Rusia. Nu știu, zic. Da, da. Poate de asta. Continuați. Domnul Ciucă în China are 9%, domnul Joană 9%, domnul Simion 5%, domnul Călin Georgescu are 5% în China. Păcălire, da, propagandă, încălcarea unor reguli. Mi-a scris un telespectator care ne urmărește, doar vreau să spun acest lucru. Și ne spune așa: în sport, atunci când ai o competiție și prinzi pe cineva că e dopat, există niște reguli. Dopajul sau încălcarea regulilor se sancționează. Gândiți-vă că totuși acești români vin după 10 ani cu un președinte care i-a umilit. Zi de zi. Zi de zi. Timp de 10 ani. Oamenii aceștia au votat în principiu pentru revoltă. A fost un val de hate care a luat chipul lui Călin Georgescu. Da, pentru că... Iohannis, când a vorbit astăzi, el știa ceva? Disprețuitor și asta, din câte am auzit și eu de 2 zile de când a vorbit, ăsta o ardea cu iubirea Călin Georgescu, cu Iisus Hristos, cu pace, cu iubirea de oameni, cu nu știu ce. Deci probabil s-au gândit, bă, când ne-a urât Iohannis 10 ani, îl votăm pe bizar, că ăsta ne iubește pe toți. Deci în Austria Călin Georgescu, în Germania Călin Georgescu, în Suedia Călin Georgescu, în Finlanda Călin Georgescu, în Norvegia Călin Georgescu, majoritar cu voturi. În Marea Britanie Călin Georgescu. În Franța Călin Georgescu, în Spania Călin Georgescu. Europa de Vest, cu cele mai mari comunități, a votat cu Călin Georgescu. După ce înțelegem, ar trebui să înțelegem, de fapt, dacă au fost și alte mâini nevăzute din afara României care au acționat în această noapte. Nu vreau să acuz, însă e suficient de clar că asta s-a întâmplat.